Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală. Iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like. Sunt funcții gratuite pentru toată lumea. Hai să vedem ce se întâmplă. Prima carte, vreau să sară singură. Wow! Ok, aici văd că ai foarte multă siguranță. Ești foarte sigur pe ceea ce faci, ești foarte sigură pe tine. Îți dorești foarte mult să-ți găsești o stabilitate financiară. O relație văd că este foarte stabilă în viața ta. Sau o persoană care nu vrea să-ți dea drumul. E cineva care are deja niște idei în minte, știe ce vrea și nu este deschis sau deschisă către noutăți. Nu este deschis sau deschisă către lucruri diferite. Văd aici niște bani pe care îi primești. Da? Dacă aștepți un răspuns de pe zona locului de muncă, acesta este pozitiv. Reușești să-ți găsești un loc de muncă, reușești să clarifici și văd un contract pe care îl semnezi și care te ajută foarte mult. Care te ajută să ajungi acolo unde vrei tu. Hai să vedem mai departe. Văd că ți este teamă sau ești obosit, ești obosită. Nu te mai compara cu alții. Aici văd că te compari foarte mult cu ceilalți. Și din acest motiv îți este teamă. Din acest motiv câteodată nu ți ies lucrurile așa cum îți dorești. Cauți tot felul de soluții la o problemă anume. Dacă e vorba de o relație în care ești și ori tu nu vrei să dai drumul acestei persoane, ori cealaltă persoană este posesivă cu tine. Vedeți că aici lucrurile până la urmă se clarifică, dar important este să lași teama deoparte, atât tu cât și celălalt. Văd că urmează să ai o discuție cu o persoană prin care să reușești să găsești o soluție la această problemă. Poate să fie o discuție puțin aprinsă. Da? Unii, nu știu, vă aflați într-o relație de triunghi amoros, e o aventură, ceva îi se întâmplă. Pentru că văd aici o persoană care a făcut un drum către o distracție sau un drum către sufletul său. Cineva care ți-a ascuns ceva legat de un drum. Da? Tu aici primești ajutor din două părți. Un ajutor vine de la o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Poate chiar să fie foarte mult ajutor din zona aceasta a spiritualității, dacă ai legătură cu așa ceva. Și un alt ajutor chiar vine din partea aceasta practică a vieții. Văd aici că oricum ar fi, nu știu, ceva nu-ți convine sau ceva nu-ți place în legătură cu o familie. Poate nu mai vrei o familie, te-ai plictisit. În alte cazuri văd că cineva din familie te supără cu ceva anume. Sunt niște probleme aici care țin de o căsătorie, de un divorț, de ceva special. Hai să vedem. Bun, aici clar, deci unii reușiți să semnați aici un contract. Poate la locul de muncă, dacă așteptați așa ceva. Ideea este că această asociere, această înțelegere este una extrem de serioasă și te ajută enorm de mult. Te ajută să-ți clarifici odată pentru totdeauna o anumită situație în care te afli. Este o situație în care ai suferit, o situație în care nu știai cum anume stau lucrurile. Da? Dacă e vorba de o relație, aici văd că lucrurile se clarifică și se lasă cu o căsătorie sau cu un divorț, nu știu în ce situație sunteți fiecare. Mai departe văd aici că încerci să repari o relație sau încerci să repari o situație în care te afli. Vezi că aici sfatul este să încerci să te menții o persoană serioasă, o persoană verticală,
fie că e vorba de locul de muncă, fie că e vorba de această relație în care te văd eu aici. Ar fi bine totuși să nu exagerezi cu munca, da? Și ar fi bine să dai dovadă de foarte multă seriozitate. Dacă ai o pasiune pentru ceva anume și totuși încă nu ai văzut rezultatele, încă nu știi dacă să mergi în continuare pe acest drum sau nu, sfatul cărților este clar, mergi înainte, dar ai grijă pe zona aceasta a exceselor, ai foarte mare atenție pe frica ta, da? Pe care o ai. Atenție pe acte, da? Dacă ai ceva de semnat, aici este clar mesajul să fii puțin mai atent pe ceea ce ai de făcut. Parcă ți este teamă că nu știi cum ieși din blocaj, dar văd aici că ești foarte ajutat, foarte ajutat. Da? Poate nu e cazul să te sacrifici pentru cineva anume. Această teamă, să știi că este doar în mintea ta, această teamă, această oboseală. Și de ce spun acest lucru? Pentru că tu trebuie să vezi totul dintr-o altă perspectivă. Trebuie să vezi situația respectivă din punct de vedere spiritual, în primul rând. Să vezi care este cauza spirituală a situației în care tu te afli și te simți blocat sau blocat. Da? Poate ceilalți profită de bunătatea ta. Poate ar trebui să îți dai seama că e cazul să te mai respecti puțin, e cazul să te iubești mai mult, pentru că e clar, eu văd aici o decizie care se ia între un împărat și o împărăteasă. Deci nu știu cine e împăratul, cine e împărăteasa, dar decizia aici o luați și este una extrem de importantă. Se ia o decizie în imperiu și lucrurile încep să se miște. Hai să vedem mai departe. În următoarea perioadă văd că afli de o persoană care încearcă să te mintă sau e o persoană care ți-a ascuns ceva. Da? Dacă lucrezi undeva anume, vezi că sunt niște decizii acolo care se iau și care nu îți vor plăcea, da? Pe de o parte. Pe de altă parte, iar a apărut acest împărat, împărăteasă și cu judecata. Și a venit și pisica. Deci e clar aici că ceva se schimbă, dragilor, pentru voi. Adică se încheie un ciclu mai puțin plăcut. Se încheie o perioadă mai puțin plăcută. Da? Ce mai văd aici? Văd faptul că la o vreme de seară tu ai un moment de, să spun așa, ai un moment foarte important pentru tine, un moment în care începi să vezi lucrurile altfel. Poate ai un vis interesant sau poate o discuție cu o femeie ar putea să te ajute foarte mult aici. Ar putea să-ți lumineze mintea. Da? Este o persoană foarte sensibilă, să știi. De asemenea, o decizie care se ia pe zona actelor, hârtiilor, documentelor este extrem de pozitivă și te ajută foarte mult în următoarea perioadă. Dacă te afli într-o relație serioasă și știi că lucrurile nu prea funcționează, acestea se clarifică. Da? Însă văd o supărare pentru cineva într-o zi de sărbătoare sau poate să fie o zi sfântă, nu contează religia din care faci parte. Și această supărare ține de trecut, da? Ține de trecut, ține de locuri îndepărtate, de asemenea. Mai vreau totuși o carte aici. Dacă ești și îți cauți un loc de muncă, să știi că reușești să găsești. Reușești să găsești și chiar e ceva ce îți place foarte mult, ceva ce o să te entuziasmeze. Poate să fie și un loc de muncă în care se cere să ai foarte mult curaj. Foarte mult curaj. Da? Uite, în final te văd împlinit, te văd mulțumit. Și la bază avem lumea care vine cu o încheiere de karmă. O încheiere de karmă vine de asemenea cu pace, cu liniște, cu înțelepciune. Deci tu aici reușești să te vindeci, reușești să rezolvi o problemă extrem de importantă pentru tine.
Hai să vedem și zodiile implicate și avem zodia Scorpion, Pești, Leu, Taur, Vărsător, Balanță, Rac, Berbec, Săgetător, Fecioară, Capricorn, Gemeni și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție. Nu uitați să vă abonați canalului, apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like și vă invit cu drag la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Să aveți o zi sau o seară binecuvântată. V-am pupat!